Bună dimineața, bună dimineața de la Sovata. Astăzi vom continua excursia noastră și primul obiectiv va fi Salina Pride. Și am ajuns la mina, la Salina Pride. Să vedem ce e pe aici. După cum se vede, există și un strand aici, dar nu cred că funcționează. Cam pustie zona. Iar aceasta este intrarea, casa de bilete de la Salina Pride. Și am intrat în mină acum cu autobuzul. Cu un asemenea autobuz am intrat în mină. Lumea coboară acum pentru a merge în mină. Să vedem ce scrie și aici. Este intrare. Și mergem la intrare. Ne aflăm în Salina Pride. Trebuie să... Aoleu, e un sistem modern aici. Iar acum vom coborî în jos. Sunt vreo 30 de oameni, cred că. Este prima tură de dimineață. Și coborâm. De vreo 5 minute coborâm. Este o ușă aici. Am trecut și de ea. Da, și se pare că am intrat în prima galerie. Și după cum văd aici există și un restaurant subteran. 25 de lei. Avem aici ce se întâmplă, unde, cum, informații, grup sanitar, teren de joacă, biserică, bar, cramă, avem și cramă, un muzeu și rețea de telefonie mobilă, acces internet. Da. Deci în față avem ieșirea, cramă, bar, cum am spus, și în stânga avem biserică în mină, teren de joacă, suveniruri și muzeu. Ok, să o luăm pe stânga întâi, adică încolo. Foarte interesantă această salină. Temperatura aici văd că este un pic mai scăzută ca afară, însă nu e frig. Să vedem mai departe ce e. Au construit aici un teren de joacă gen Aventura, chiar așa se cheamă, Club Aventura.
Avem aici în mină și două automate de fresh de portocale, după cum vedeți, și costă 5 lei paharul. Nu mi se pare scump. Acum nu știu cât de mare e paharul. Iar aici avem parcul de distracții. Jatec sau Jatec Park. Parc de distracții. Chiar un teren de joacă. Cum se putea mai bine în sare. Un copil deja se joacă acolo. Și vedem o grămadă de balansoare și mese, bănci. Este o organizare foarte frumoasă din punctul meu de vedere și utilă dacă vrei să vii să te destinzi. Și este mare și înaltă. Și după ce am văzut planetariu, au și planetariu aici, să vedem ce găsim mai departe. Îmi place. Există în față și un mic magazin de cafea, o cafenea și, bineînțeles, aceste frumoase balansoare. Priviți ce adâncă și mare e această fostă mină de sare, această salină. Iar aici este capela. Capela din salină. Să vedem ce spune aici. În fiecare miercuri se săvârșește Sfânta Taină a Maslului, de la ora 9 la 11:30. Foarte frumoasă și interesantă această capelă. Este dotată cu bănci. Iar în față puteți vedea, sper, câteva persoane care se roagă. În față aici avem muzeul. Să vedem ce găsim și prin muzeul minei. Găsim reclamă la cașcaval. Hochland. Fumatul interzis. Avem aici tot felul de săruri, sare bulgări, sare tablete, sare brichete, sare gemă industrială. Iar aici avem produse din sare, sare de baie, sare de baie relaxantă. Iar aici avem căștile minerilor și câte ceva din aparatura lor, lanterne și așa mai departe, unelte și, bineînțeles, niște târnăcoape, căci așa se lucra în secolul XIX. O lampă de carbid, târnăcoape și diverse pene. Iată niște unelte acum din secolul XVIII, cum se lucra în această mină, niște lămpi, târnăcoape, lopată din lemn și un ic metalic, secolul XVIII. Iar aici avem în miniatură, probabil, cum se lucra cu caii. Priviți ce imensă este această galerie la Salina Pride. De frumos și măreț, grandios. Nu știu dacă v-am spus, dar biletul de intrare a fost 30 de lei de persoană adult. Această salină e dotată cu tot ce e nevoie. Există aici un punct sanitar de prim ajutor, cafenele și tot ce îți poți imagina. Să tragem o privire și pe aici, să vedem ce este. O zonă informativă, cu siguranță, da. E vorba de
Tourist Information Center și ni se prezintă aici județul Mureș. Iar aici avem și mese de tenis de masă, o grămadă, și pe partea altă la fel, alături de balansoare. Iar sus pe scări aici, ieșire. Aici avem un restaurant care este închis, din păcate, din cauza situației COVID. Cred că aceasta a fost toată salina aici la Pride de vizitat. Vom merge acum spre ieșire. Și la ieșire acum avem iar de urcat scări. Și după ce am urcat 1000 de scări, mergem spre ieșire. Cel puțin așa arată în direcția aceasta. Aceasta a fost Salina Pride. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share și nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Mergem acum către următoarea destinație. Dacă veniți aici la Pride, parcarea este 10 lei